Este momentul, bine v-am găsit la seria de discuții. Cred că este seria preferată a tuturor și astăzi revin cu un clip după foarte mult timp. Avem un invitat foarte special, este vorba de Bogdan, retail trader, care a ajuns în momentul de față la o retragere doar luna trecută de $4.000, plus luna asta încă una și așa mai departe. Este un trader care a trecut prin toate etapele, de la pierderi constante și de la nu înțelege ceea ce face până la avea claritate în execuția lui și în strategia lui. Și astăzi o să discutăm concret strategia pe care o folosește, cum a trecut peste etapele grele, dacă folosește sau nu analiza fundamentală, etape din procesul lui și așa mai departe. Deci o să abordăm absolut tot într-o oră. Ia acest videoclip, îl poți asculta, poți lua notițe. Încerc să aduc informații de folos pentru toată lumea, așa că dacă strângem 500 de like-uri la această serie și văd că este apreciată, o să mai facem acest gen de videoclipuri. Deci aș aprecia foarte mult susținerea voastră, feedback în comentarii pentru această discuție. Vreau să fac un reminder scurt, este o discuție, nu un interviu neapărat, adică și eu o să vorbesc, că știu că îmi zic unele persoane care are, dar la interviu tu n-ai trebuit să vorbești, dar nu este un interviu, ci noi discutăm, o să vedeți că intru și eu, abordez și eu diferite perspective, abordează și el. Combinăm cumva această discuție și eu zic că o să aibă foarte multă valoare. Sper să vă ajute, sper să vă motiveze și nu mai lungeți discuția, hai la videoclip. Suntem aici alături de Bogdan în cadrul unei discuții. Bogdan este un trader în momentul de față care lucrează pe partea de funded cu un capital de $100.000. Are multiple payout-uri și o să vrem să discutăm despre procesul pe care l-a avut, pentru că are o poveste foarte interesantă și are foarte multe lucruri de adus pe masă despre care putem vorbi. Bogdan, îți mulțumesc că ești aici alături de mine pentru această discuție. Mulțumesc și eu pentru invitație. E o adevărată onoare. Și pentru mine. O să vreau să discutăm mai multe, atât de la puncte negative prin care ai trecut în trading, puncte pozitive, lecții, proces. De ce? Sunt foarte multe persoane care studiază partea de trading, o practică și nu ajung nici măcar la primul cont finanțat. Nu reușesc nici măcar să treacă o fază, poate, dintr-un cont finanțat. Nu mai zic să aibă un cont live, să-l și gestioneze, să obțină și multiple payout-uri. Și eu o să vreau să vedem cum a fost pentru tine acest proces, cât de greu sau de ușor a fost, care au fost lecțiile pe care le-ai avut pe parcurs și o să vreau să fie o discuție naturală, deschisă, friendly și sinceră. Asta m-ar mai interesa. Sună ok totul? Dăm drumul? Sigur. Da. Super. Vreau să te întreb în prima fază, cum ai descoperit tradingul? Mi-ai spus faptul că ai început din 2018. Sunt curios cum s-a întâmplat asta în 2018? Cum ai ajuns la domeniu? Deci, în 2018, de fapt în facultate, auzeam de investiții stânga-dreapta. Am folosit internetul să caut ce înseamnă, cum funcționează. Și la un moment dat am dat pe atunci era Plus 500. Cred că este și acum o platformă de asta cu trading, cu chestii de genul și am ajuns la MetaTrader. Am deschis primul cont demo de MetaTrader, cred că undeva la $5.000 sau ceva de genul și am ajuns pe la vreo 21 în 3 săptămâni sau nici atât. Asta pe capital demo mă gândesc. Da, doar demo. Da, Ok, era capital efectiv. Bun. Ai folosit vreo strategie sau ai mers pe modul intuitiv? Adică ai încercat mai multe tipuri de intrări sau cum a funcționat? Nu știam de existența strategiilor pe atunci. A fost doar apăsam buy și acum era minus, ok, mă uit peste o oră, acum e minus, ok, mă uit peste o oră, acum e plus, închid. Ok. Ceva de genul. Ok, am înțeles. Nicio treabă. Deci, practic, ai trecut prin mirajul ăla de început, că foarte multe persoane încep și pe demo au rezultate foarte bune. Și după când încep live-ul îți dau seama că stai puțin, nu mai e așa. Și deci ai avut partea asta în care presupun că ți-a dat încredere. Bun. Asta a fost prima etapă. După, cum au avansat lucrurile? După, am stat să încerc cu adevărat, să văd ce se întâmplă aici. Am mai încercat odată, eram foarte încrezător. Am mai mers. Când am băgat primii bani, 100 de euro, cred că sau ceva de genul, n-am mai mers. La problem. Și am început și cu frustrări, stai un pic, dar de ce până acum am mers? Cum? De ce? Începeam să caut, încercam să tranzacționez. Am continuat pe demo. Oricum, în 2018, nu asta a fost în 2018, că în 2019 am băgat primii bani, dar tot uitam acolo, nu înțelegeam, nu aveam încredere în broker. Mi-era frică să bag și 500 de lei, pentru că eram student, până la urmă, și nu orice bani conta. Corect. Și căutam broker, căutam informații despre domeniu. E real, nu e real? Nu credeam că e real așa ceva. Cum să faci atâția bani sau tot felul de chestii de genul. Încercam să iau cât mai multe informații. Să înțeleg despre ce discutăm, despre ce e vorba, ce e acolo. Ok, deci a început perioada asta, bun. 2018, mergem spre 2019, erai încă în facultate, ai făcut demo, ai luat primul cont $100, n-a mers bine. Ce s-a întâmplat după? Mai luat-o.
În primii ani am stricat peste 1000 sau 2000 de euro în total, dar fără cursuri sau doar băgați în piață, așa, pe rând, câte 50 de euro astăzi, când mai făceam rost de 100, încă 100, tot așa. Făceam fel și fel de activități, proiecte, licențe, orice pe bani, doar ca să am bani să-i bag în Ok. trading. Deci făceai, practic, lucrai pentru diferite agenții, proiecte și banii pe care îi făceai ca un side hustle, îi puneai pe trading să lucreze. Și, Exact. practic, tu, cum să spun, ai trecut și ai avut aceste costuri de învățare, cum se numesc ele, că așa se numesc acestea, costurile de învățare. În momentul în care faci pe banii tăi din prima, bani la foarte mult, alegi niște costuri, tu înveți din lucrurile alea, dar pe niște bani. Și de asta e foarte, foarte important în prima fază să faci demo foarte mult timp până ai acolo rezultate constante, pentru că altfel te costă foarte mult când vine vorba de bani. Pentru că am ajuns în punctul în care apărea frustrarea și eram, ok, folosesc 100 asta, am pierdut 1000, bun, trebuie să folosesc 100 asta să recuperez 1000 aia. Mi-e vreau banii înapoi. Am chestia asta psihică, eu vreau, cum adică să pierd? Mi-e trebuie banii înapoi, acum îi fac, trade-ul ăsta. Că și aia era ok, nu, cum să fac $5 cu 100, cont de 100, nu pot, trebuie să fac 500 cu cont de 100, că am pierdut 1000. Nu, e mult mai bine pe demo până e sigur pe tine, dar într-adevăr te ajută demo, dar cred că dacă nu ai și experiență live în piață, nu știu cât de pregătit ești pentru a da piept exact cu piața din prima. 100%, așa este. Bun, au fost mai multe conturi pierdute. Cum s-a schimbat acest lucru? Când s-a făcut switch-ul din a începe să nu mai pierzi în a începe să mergi spre zona de profit sau măcar spre break-even? Pe break-even. Cred că în 2023 a fost prima dată, pentru că nu pot să zic că au fost 6-7 ani continui, pentru că am mai luat pauze. De câte ori apărea câte o frustrare după un cont pierdut, poate mai veneam cu dar după aia nervos, pauză, nu mai. Nu merge. După aia stăteam și mă gândeam, bă, dar totuși, alții cum pot stai un pic, graficul oricum mișcă. Adică dacă eu am intrat aici și am ieșit aici, sigur trebuie să pot face bani. Nu poate fi fals. Și eram un pic sceptic, îmi reveneam, aveam curaj, tupeu, câteva luni, iar nu mai aveam curaj, iar îmi pierdeam curajul. Și nu mai știu exact care a fost întrebarea. Întrebarea a fost în momentul Când în am ajuns la care, break-even. dacă când ai ajuns la break-even, exact, cum Da. s-a întâmplat? Am început să studiez pe stilul Fibonacci, da? Intrări Fibonacci. Și am reușit pe New York Open, la un moment dat, să trec un cont la MyForex Fund, dacă nu mă înșel, da? De 60.000. L-am dus la finanțare. Dar l-am dus și știu că am fost conștient în momentul ăla, eu am ajuns aici, dar habar n-am cum. Adică, efectiv, piața a fost favorabilă, era foarte simplu la New York Open, acolo, imediat după să intri, vedeai primul impuls, o retragere, intrai pe fix și era win. Și au fost vreo 2 sau 3 săptămâni foarte ușor, am mai avut și zile pierzătoare, dar știu că, dacă nu mă înșel, verificarea, n-am avut losing trade. Deci, efectiv, a fost win. Și la funded nu a mai fost la fel. Dar cam ăla a fost momentul când începeam să înțeleg chestii, să înțeleg lichidități, să înțeleg cum funcționează piața și să înțeleg că nu am înțeles tot ce trebuie. Da, Adică încă nu aveai conștient datele strânse, da, nu? Corect? Adică încă nu... conștient efectiv că nu știu ce am făcut. Am ajuns aici, dar nu știu exact cum. Ok, bun. Deci ăsta a fost momentul de break-even. Oarecum da. Bun. Au început să apară lecții, din ce în ce mai multe, mă gândesc. Cum a fost momentul în care ai început să faci tranziționarea spre profit? Pentru că e un pas să treci de la pierzător la break-even și alt pas foarte mare să treci de la break-even la profit și pas foarte mare de la profit la profit constant. Sunt niște drumuri destul de complexe. Cum a fost trecerea de la break-even la profit? Deci, trecerea de la break-even la profit s-a întâmplat abia după ce am intrat în comunitatea trading instituțional. Înainte nu prea. Ok, wow. Adică nu reușeam. Știu că în 2023, în noiembrie-decembrie, dacă nu mă înșel, sau decembrie-ianuarie, nu mai e sigur, am văzut ceva story și acolo te-am găsit, da? Și atunci începeam să învăț deja despre lichidități. Că ziceam că tocmai am început să mă prind. Și când te auzeam că vorbeai de lichidități, am zis, bă, cred că asta vreau eu să învăț. Ceva aici îmi spune că găsești ce trebuie. Te-am urmărit un pic pe Instagram și după aceea în martie am decis că vreau să intru în comunitate. Și din păcate a apărut problema de sănătate și mi-a fost un pic mai greu decât planificam să fac tot procesul. Dar în octombrie am avut primul payout. Nu la FTMO și nu pe un cont finanțat trecut de mine, ci pe unul cumpărat. Adică era ceva companie Share Leverage Trading, da, cred că mai este și acum, efectiv puteai cumpăra contul.
finanțe. Da, știu cum funcționează sistemul. Ok, aici hai să punem un pic de context pentru că e interesant, pe scurt doar, mi-ai povestit, noi nu ne-am cunoscut până acum, este prima oară când ne vedem să discutăm one-on-one, Da. deci că sunt sigur că o să zic că oamenii, ăștia sunt prieteni, au vorbit de la început, sau nu, este prima oară când ne auzim la o discuție, te știu din cadrul comunității, pentru că acolo mi-amintesc apelul în care le-ai avut când ai aplicat pentru comunitate, mi-amintesc ședințe că mă uit și știu persoane, dar nu am discutat direct foarte, foarte mult, însă știu procesul, știu și pe out respectiv l-ai avut, se numește compania SLG, ceva de genul, nu? Ca prescurtare. Ceva de genul, Da, că știu că ai trimis, mi-amintesc că mi-ai Cu trimis și verde. pe ăla. Da, cu verde și cu gri, parcă, sau ceva de genul. Da. Așa, și noi acum mai discutam și mi-ai povestit ceva de problema asta de sănătate. N-aș vrea să intrăm în detalii personale neapărat, dar faptul că tu ai avut un impediment mare în procesul tău și totuși te-ai ținut de treabă atât de bine, mi se pare senzațional. Și cum a fost să combini? Pentru că unii sunt perfect sănătoși, au tot ce își doresc, tot și nu ajung la rezultate și tu cu un impediment destul de complex, adică ai avut de luptat cu ceva, totuși reușești să aduci rezultate. Cum se întâmplă cu asta? Sau poți să ne pui un pic de context? Că poate mai sunt persoane în condiția ta și poate poți să-i ajuți pentru că ai realizat niște lucruri super. Deci nu e ușor. Da, deci, unul la mână, de când am intrat în comunitate, am zis că de obicei când luam un curs sau ceva de genul, săream peste partea care nu mă interesa, să zic așa. Ok. Și săream doar unde, vreau să văd direct strategia, dar cred că o conta foarte mult faptul că cursul prezentat de tine avea planificarea aceea pe 6 săptămâni. Săptămâna 1 înveți aia, săptămâna 2 aia, tema respectivă și așa mai departe. Și cum am zis, neapărat respect procesul. Deci unul la mână, neapărat, nu mă uit la o secundă din viitorul video dacă nu e săptămâna respectivă. Și am rămas în urmă, pentru că am avut și un accident de mașină între timp, nu grav, dar așa, mi-a dat de lucru, plimbări. Fix de 1 aprilie, ca și cum a fost o glumă. Și după aceea, prin 16 aprilie, a apărut problema de sănătate. Cumva încercam inclusiv să scap din labirintul ăla mental în care intrasem din cauza problemei de sănătate. Mă focusam, trebuie să fac asta. Unul la mână, ca să-mi distrag atenția, și doi la mână mă gândeam, dacă am o problemă gravă, mie chiar o să-mi trebuiască bani pe viitor. Adică chiar vreau să fiu sigur că pot să-i fac din trading, pentru că știu că pot să fac bani din trading. Și știu că se pot face bani frumoși, nu doar un salariu minim pe economie sau ceva de genul. Și am zis, trebuie să devin serios. Uite că există probleme reale, asta e o problemă reală, restul nu sunt probleme, restul se pot rezolva, se pot adapta, pot să trec peste orice altceva. Asta e problema mea cea mai mare acum. Trading-ul cumva a devenit, nu i-am mai dat atâta importanță emoțională ca înainte. Și da, ai și rupt și ți-a mers bine, exact de la chestiile astea. Da. Este un secret mare pe care mulți nu-l înțeleg. Faptul că de ce nu ajung la rezultate constante? Pentru că pun prea mult accent pe emoție și se atașează atât de mult să scoată rezultatul ăla, neapărat luna asta, profitul ăla, sau de nevoie sau de lucruri de genul ăsta, chestia asta te ține în urmă foarte tare. În trading este important, cu cât ești mai detașat emoțional de contul tău și de ceea ce faci și nu ai presiune, cu atât lucrurile merg mai bine. Este foarte simplu și de-aia mereu de la început am încurajat, când intri în trading, intră cu așteptări reduse, cu un mindset potrivit, nu intra acolo pentru bani, intră pentru performanță, pentru proces, pentru îmbunătățire. Și de asta consider că foarte mulți nu ajung la rezultate, pentru că pun prea multe, stau 12 ore pe zi, sunt stresați la fiecare secundă, vor acum rezultat. Cu cât ești mai relaxat și cu cât ai o strategie clară pe care o respecti, înțelegi conceptul pe care îl folosești, ți-l adaptezi la piață, pe termen lung rezultatele vin. E simplu, it's a matter of time, nu se întâmplă în o lună, 2 luni, 5 luni, durează, la unii durează 3 ani, 4 ani, 5 ani, durează până ajungi în punctul în care să generezi rezultate. Dar aici dacă cum să ai pretenția să se întâmple totul peste noapte, durează un pic. Exact. Și foarte, foarte ciudat e că pot să zic că am avut strategii pierzătoare înainte, dar nu cred, pentru că nu le respectam. Adică e atât de simplu, nici măcar nu știam dacă e profitabil sau nu, pentru că oricum nu respectam regulile. Intram emoțional, cum zice acum, am pierdut un trade gata, revenge trading, automat, intru să-mi recuperez banii, n-am răbdare până intră în gap-ul respectiv, intru de acum, că dacă pierd, dacă face, dacă pleacă oricum, dacă o grămadă de scenarii care, dacă ești prezent emoțional și nu o tratezi ca pe un business, ca pe o, nu știu, altfel, ca pe ceva ce trebuie să fac, doar nu mă implic emoțional, e foarte greu, cred. Cum ai trecut peste partea asta cu susținerea? În primul rând, cei din jurul tău te-au susținut în partea de trading sau au fost imparțial sau nu au fost susținători și adică cum a arătat pentru tine partea asta?
Tata avea vorba, mai bați bani în prostiile alea. Adică, ceva de genul ăsta. Nu prea credea, nu prea crede nimeni. Multă lume crede că nu se pot face bani în trading. Adică, nu zic de ce care nu înțeleg ce e trading-ul, pentru că tata nu o să înțeleagă. Adică nu și-o bătut vreodată capul, nu că nu poate. Da? El are alte probleme, nu are el treabă cu trading-ul, nu îl interesează. Dar și cei care pot înțelege, ei nu cred că poți să faci bani din asta. Și într-adevăr, procentul statistic vorbind e mic, de aia nu înseamnă că e imposibil. În orice domeniu, până la urmă, Eu am mai dat exemplu ăsta. În orice domeniu performanță se face de un procent mic. Zi-mi un domeniu, unul singur dacă îmi zici, în care peste 10% din oameni au rezultate, jos părerea, zi-mi un domeniu, dar vorbim financiar, da? Nu există. Da. Nu există. Știu că ziceai la un dat în câteva video, cred că într-un webinar recent, că ai luat parte de fotbal. Da. Că doar cei din Premier League sau așa sunt 1%. Și în trading e 5%, de ce e mai bine. Dar mie mi se pare că în fotbal și în Liga a 3-a poți să faci un salariu, să trăiești. Pe când în trading, dacă nu ești în top 5%, doar pierzi bani. Știi? Cumva, procentul e mai mare cumva, dar în același timp frustrarea cred că e mai mare din cauza asta. Pentru că în fotbal, dacă ești în Liga 3 engleză, cred că câștigi bine. Engleză, dar eu vreau de România aici. Da. În România, Liga 1 și în Liga 3 și a doua nu prea faci bani. Adică eu am luat exemplele concrete. Am mai mulți prieteni și în Liga 3 și a doua și a întâia. Și unul singur știu care face un salariu decent. Restul toți bagă bani în pasiunea asta de 20 de ani, 10 ani, ceva de genul. Știi? Adică bani, antrenamente aproape în fiecare zi, pregătire fizică, alimentație, super disciplină și așa mai departe și nu fac niște bani și se antrenează de foarte mult timp. Nu-s la break-even încă tot pe minus. Tot pe minus, de mulți ani. Adică și în fotbal câți reușesc? Adică eu cred că 1% stai care reușesc, cred. Da, eu puțin, da. Adică asta e, adică și în trading eu zic că sunt realistic în ce am studiat, eu cred că spre 5%, 6% cred că ăștia sunt care aduc profituri. Dar în trading sunt luați în statistică și oamenii care nu știu ceea ce fac, ai ideea că cea mai mare majoritate a oamenilor pe care știu care au făcut trading n-au avut în viață o strategie ăștia neprofitabili, știi? N-au avut o strategie, n-au avut statistică, n-au avut, adică da, statistica asta e foarte, mi se pare că chiar te pui pe treabă serios. Intri cu mindset corect, ai informații corecte, ai structură, înveți ceea ce faci, după părerea mea nu e posibil să nu ajungi la rezultate. Sunt șanse foarte mici, după părerea mea, să nu ajungi la rezultate. Eu chiar cred în toată ființa mea chestia asta. Perfect de acord, dar cel mai dificil lucru pare să faci exact asta, nu știu de ce. Adică, efectiv, asta pare imposibil de făcut. Nu înțeleg, mi-o fac greu și mie, încă nu o fac cum aș vrea sau cum ar trebui. Am și job între timp și așa folosesc asta ca scuză, știi? Încă nu unde aș vrea cu partea de statistică și asta e tare cu training-ul, că știu de vreo 2 ani că încă nu fac ce trebuie să fac ca să fiu profitabil. Știam și nu o făceam și nu înțelegeam nici ce nu o fac. E foarte ciudat. Știi care e frumusețea? Că în cazul tău și mai departe că știi mereu că ai ceva de îmbunătățit. Pentru că eu asta simt la mine. Eu sunt excited, sunt entuziasmat că știu că am ajuns într-un punct și știu că mai am mult de evoluat. Mai am o grămadă de îmbunătățit la mine. Adică eu, la mine personal, știu câte mai am de îmbunătățit și e frumos mental să știu că sunt în punctul în care sunt și că pot să mai cresc o grămadă. Cea mai mare tăiere de picioare și stres pentru mine în general este când știu că m-am oprit, nu mai am unde să mai cresc. Aia pentru mine mă desumflă total, nu știu cum să zic. Dacă înțelegi la ce mă refer, te dau un exemplu și concret. Dau un exemplu, mașinile. Eu am pornit de partea asta, sunt foarte pasionat de auto și am pornit de absolut jos de tot. Adică când eram mic, ai mei aveau Dacia Break, pe care a avut un Cielo și așa mai departe și visam, mă uitam la prieteni care au mașini de piele pe interior, lucruri de astea, știi? Și îmi doream și o Kia să urc în ea să văd și eu cum e, știi? Aveam feeling-ul ăsta. Și mă simțeam super excited. De ce? Că aveam câte nivele până să ajung sus, adică așa. Și am luat-o treptat, am reușit să urc în toată, după aceea într-un Ford, după aceea nu știu ce, știi, am văzut cum e aia, nu știu ce, după aceea am și eu prima mașină, am avut o Renault Megane, prima mașină. Așa, nu știu ce, bam, știi, și am început să trec etapă cu etapă. Și era excitementul ăla, că știu că, voi, uite, pot să mă duc până... Odată ce am trecut între timp muzeul de autocar să trec cam pe orice tip de mașină, mai puțin la hypercar sau de astea incredibile, dar la supercar am trecut pe toate, am condus, Și acum e problema că mă simt așa de parcă nu mai am unde să mă mai duc, aia e o chestie. Dacă ai unde, că nu sunt eu mare, nu știu cine, dar zic ca idee că excitementul a început când știam că am o grămadă crescut
Era imens. Acum deja trebuie să plătești o sumă prea mare pentru o diferență prea mică, dacă are sens la ce mă refer. Adică dai pe un Bugatti nu știu câte milioane ca să ai niște chestii mici în plus față de un ceva mașină la 200-300 de mii. De asta zic că așa e și în trading. Când știi că ai de crescut mult, e un excitement, e o fericire, un entuziasm. Și eu știu că în trading mereu e de evoluat. Mereu. Da, păi piața se schimbă, nu rămâne la fel. Deci la partea de susținere, până la care a fost concluzia? Deci ai tăi oarecum nu înțelegeau chestia asta? Pe tine te-a afectat sau ești genul care nu pui la suflet așa de mult sau nu? Nu, aș minți să zic că nu sunt genul care pun la suflet, dar cumva i-am înțeles și nu aveam pretenția să o facă. Pentru că chiar și facultatea, tata și în anul 4 m-a întrebat, dar tu termini? Adică ai mei, tu termini? Tu chiar termini? Adică, serios? Pentru că și bacul pentru ei a fost, adică atât aș dorea tata să iau bacul, nu să merg la facultate sau chestii mai mult, pentru că ai mei au animale, au oi, cumva am plecat ca cioban de acasă, am venit la Cluj, am făcut facultate, am ajuns inginer și acum vreau să devin trader. Știi? Adică eu foarte... Și n-am avut cam niciodată parte de mare susținere. Iubita mea ce mă mai susține recent de când îți spunea că altfel pleca. Dar în rest sunt obișnuit. Nu, Ce tare. nu e problemă. Ce tare. Foarte Păi tare. la cât o țin acasă, adică n-am prea fost în concedii, tot pentru faptul, bă, am de lucru, când termin cu prostiile astea, când o să știu o treabă, atunci ne plimbăm concedii și normal că nu e ușor. Nu e. Și atunci de-aia zic, E un ea mă proces. susține. Foarte tare. Mă bucur că ai pe lângă tine pe cineva care să te susține. E super important. Da, și mai ales a fost ultimul an cu boala, chiar nu mă așteptam să rămână sincer. Adică n-aș fi judecat-o dacă pleca. Wow, deci da, asta e un câștig foarte mare, să știi. Când să ai oameni de caritate în jurul tău, e mai prețios decât orice bani, orice business, orice, după părerea mea, e foarte tare, Da, mă bucur. Într-adevăr. Bun, mergem mai departe. Acum hai pe o notă pozitivă. Care au fost cele mai valoroase lucruri pe care le-ai învățat în ultimul an în trading? Și vreau să vorbim aici strict lucrurile top 3, să zicem, nu tot, dar top 3 idei valoroase pe care le-ai învățat din experiența ta și din ceea ce ai acumulat în ultimul an. Care îți vine în minte acum așa, pe scurt? Celebrul less is more, pentru că ok. dacă tranzacționezi prea mult, e mai bine 1, 2 trade-uri. Și ce încep să învăț acum și mi se pare ciudat de când am payout-uri, am impresia că a fi în profit te disciplinează. Nu, așa mi se pare cumva. Adică dacă sunt pe minus, iau riscuri foarte mari, fără emoții, dar dacă sunt pe plus și știu că în caz că pierd $1000, mie aia am pierdut din portofelul meu, cum ar veni, pentru că puteam să o am, sunt mult mai atent, sunt mult mai, riscul fac mult mai mic, practic mă disciplinează, câștigul mă disciplinează. Faptul că sunt în profit mă disciplinează. Asta mi se pare, nu mă așteptam. Mai ai emoții când tranzacționezi? Da. Încă nu sunt chiar poker face, încă da. Ce tare. Da. Îmi place că ești din discuția pe care avem, dau seama că ești foarte conștient de tine. De asta te ajute mult. Pentru că tu deja, adică știu că mi-ai trimis rezultatele pe ultima lună și ca și procentuale ai reușit destul de bine. Cred că 5%, nu? Cumulat. 4-5%, ceva. Cumulat e 3,5%, dar e aproape 4,5% cu cel de anul trecut, că erau payout-uri mici anul trecut, cele două de la compania. Strict ultimul pe care mi-ai trimis tu asta, că au fost două împărțite pe ultima lună, cred. În ultima lună au fost $3.500, da. Da, și asta, da, 3,5%. Nu e rău pentru că exact, less is more. Știi ce văd foarte mulți oameni care ce fac? Își iau un cont de 100.000 și ei încep foarte bine, cu un 4-5% și ce fac? Ei nu închid luna să-și ia profitul. Merg mai departe, vor 10%. Și încep și dau și îmi scriu prima oară, știu că primesc foarte multe mesaje de oameni care încep un profit bun și au 3, 4, 5.000 de dolari în profit, da? Și le zic, bravo, e prima ta lună pe profit.
Oprește-te, pentru că e prima ta lună mare. Învață să iei profituri mici, că e 1, că e 2, că e 3, că e 5%, banii ăia se cumulează și tu ce faci cu ei? Îi iei și nu-i cheltui, începi și bagi în investiții pe termen lung, mai scalezi capital, mai ai un cont, iei cripto, iei acțiuni și începi să-ți faci un leverage, începi să apară bani acolo dacă îi pui cum trebuie la lucru, bani noi cu care să tot construiești. Asta e o strategie pe care eu am aplicat-o deja din 2020 încoace, am tot strâns și am făcut un leverage foarte mare investind în foarte multe zone. Și te ajută, crede-mă că la un moment dat se strâng toate lucrurile astea și fără să dai seama începi să scalezi toate portofoliile o grămadă. Dar se întâmplă, e un proces, deci nu e ceva peste noapte, durează mult timp. Și ce fac oamenii ăștia e că ei nu ascultă și dau mai departe, tare, vor 10.000. Și încep și la final dăm trimirare și am pierdut tot. Pentru că nu faci prea greedy, lăcomia asta strică. Foarte Mi se pare ciudat pentru că eu dacă acum am avut 2 payout-uri consecutive și scopul meu era să l-am pe al 3-lea. Și în prezent am 2000 profit, $2000. Pe lângă cei retrași. Da, pe trade-ul de ieri care l-ai... Trade-ul de ieri. Pe DAX. Da. Eu am pierdut pe trade-ul ăla cât 24 de euro pentru că nu mi-a atins la milimetru take profit-ul și aveam profit 2040, cred, ceva de genul și pentru un punct am luat minus. Exact, da, că am văzut. Eu acum, de exemplu, dar având 2000 profit, urmează să risc mai puțin decât când nu aveam profitul. Și dacă ajung la 1000, am oprit. În 20 iunie am următorul payout. În 20 iunie, în 7 zile, adică. Știi ce ți-aș recomanda eu să faci în situația asta? Eu n-aș mai tranzacționa, aș să ia 2000, pentru că vezi că iar e o sumă importantă. I-aș lăsa deoparte și poate cu profitul de luna trecută sau așa să începi să deschizi un nou cont în paralel, să ai 2 poate. Și ce poți să faci? E o variantă. În loc de merge, îți dau o idee, poate nu e ideea bună pentru tine, dar în loc de account merge, ce se poate face e să ții 2 conturi. Și pe unul când ai început în profit, cum ai început pe ăsta acum, să-l oprești să tranzacționezi mereu după ce ai payout pe unul, doar pe celălalt. Ai înțeles? Și doar pe ăla mai lucrezi, nu știu, și poate reușești și pe ăla să-l crești, la final ai 2 payout-uri sau dacă nu, poate duci un pic în minus pe ăla, nu e problemă, stai pe 0, te rei pe el, îl crești după care iar ai pe apă ăsta, te întorci apoi pe ăla, readuci pe profit. E o tehnică pe care o folosesc mai mulți prieteni de-ai mei care jonglează cu conturi destul de mult și zici că funcționează. Îmi propuneam să fac asta după al 3-lea payout. Pentru că vreau să am cele 3 consecutive, știi? Și am zis că prima dată fac asta, mă concentrez pe asta, că cumva mi-am pus eu ca target, să am 3 consecutive pentru a-mi demonstra că am evoluat. Nu e o întâmplare. Ceva de gen. Și să știi că nu e deloc ușor, dar observi că mult nu se cum se fac payout. Payout-urile nu se fac cu o grămadă de tranzacții, haos, 1 milion de trade, 1 milion de chestii, se fac relax, încet, te mulțumești cu, cum să zic, îți faci un plan, un target de la început, nu te duci pe rachete 3% risc, dublezi sume, fac pe știri, trading, nu funcționează așa, trebuie un echilibru, trebuie un relax și o să vezi nu trebuie de la început să ai cei mai mari payout-uri, cu timpul, constant, ușor, asta e, mulți provează ideea asta de viteză, de foarte mult, foarte rapid. Dar asta e super dăunătoare. După părerea mea, performanța reală în orice domeniu se face cu pași mici și lenți. Nu trebuie să-ți vadă nimeni boom-ul dintr-o dată. Boom-ul se face în timp. În timp se adună boom-ul ăla. Nu deodată, știi? Exact, da. Dar chiar vreau să fac și ca safety cumva, pentru că să mai am încă un cont finanțat, unul la mână, că să mai ajung la un cont finanțat, chiar că demonstrează mie, știi că, pot. Adică nu a fost întâmplare din nou. Dar am mult mai multă siguranță, cred că o să am mult mai multă legeritate, mult mai mult confort, având 2 conturi. Pentru că riști oricând să pierzi unul, nu e... Da, așa este. Așa e normal. Nu vreau să crez riscul până nu l-am pe al 2-lea, dar și la al 2-lea payout am făcut la fel. Am avut 1600 sau ceva de genul profit și am zis ok, tranzacționez cu 0,29% risc, dacă ajung la 1000, nu mai, ne vedem la payout. Și l-am dus până în 2500, mi-a intrat 2050 ceva, mi-a intrat cei 2000. Da, super. Și cumva de genul plăneam să fac și acum. Cu trade-uri foarte mici și sigure. Acum, săptămâna viitoare, vedem dacă apare, nu apare o oportunitate. Nu e obligatoriu. Câte trade-uri ai avut săptămâna asta? Trade-uri săptămâna asta pe cel de ieri. Ieri am avut unul pierzător pe UK și după aceea câștigător pe DAX, deci 2. Da. După aia am avut 5. 5, ok, ai avut destul de multe trade-uri. Wow, m-aș zis mai puțin, m-aș zis 3. Okay. Da, pentru că am fost pe minus. Și am mers break-even, înapoi minus, break-even și după aceea am talentul ăsta, încă nu pot să încep contul pe plus.
Da. Primul trade e minus. Deci, asta pățeam și eu, dar la mine tehnica următoare, eu manifestez și trag și aleg foarte bine primul trade când încep orice cont, pentru că îmi doresc să încep în plus. Am început acum la challenge pe ambele în minus, adică și faza 1 și faza 2 le-am început în minus, chiar documentasem procesul, dar pe live sunt foarte selectiv cu prima execuție pentru că vreau să încep în plus. De ce? Ca să am leverage, să am startul ăla care pot să mă joc, știi, marja aia. Că dacă încep direct cu un profit 1%, deja gata. Pot sau cu 0,5, deja pot să joc cu 2 trade-uri până să ajung pe 0 și de 0,25 fiecare. Mai dau încă unul, iar încep să cresc și ușor încep să-l cresc până să termină luna, după care iar de la... Sau uneori știi ce fac când mai fac payout-uri, îmi las un pic în cont. Adică îmi las un profit de start. Ca să fie plusul... Da, mental să mă ajute, știi? De asta n-am mai intrat într-un losing streak mare, mă refer să mă duc cu contul la început de lună sub 3% de foarte mult timp, pentru că mereu încep cu atenție. Niciodată nu cum zic, am un plan, am o strategie în minte mereu pentru orice start de lună, îmi planific tot ce vreau să se întâmple și lucrurile se întâmplă. Nu perfect mereu, dar e ideal să cauți variantele posibile să poți să începi în plus. Dar asta vorbesc deja, ne vorbim acum din perspectiva de a fi încerci să îți pui mindset de constant în minte. Dar foarte mulți acum nu se află în situația asta, sunt în punctul în care trebuie să-și dea seama cum să-și aleagă o strategie profitabilă sau un concept profitabil sau un interval orar. Spre exemplu, la tine, ce interval orar tranzacționezi? Adică cum te împarți și poate ce piețe tranzacționezi? În mare parte DAX-ul a fost ocupat cu all-time high în ultimul timp. UK 100, iau și Nasdaq și US30, dar mai mult după masa, nu mă bag dimineața. Deci poate chiar indici. după 4 jumate. Okay. Că de obicei, practic la ei acolo e deschiderea, s-ar putea să găsești oportunități mai multe. Și momentan eu mă înțeleg mai bine cu euro-dolar decât cu GBP-USD, cum știu că eu pe euro-dolar am încercat mare parte din călătoria mea în trading să fac, știi? Și cumva mă înțeleg mai bine cu el, îl simt mult mai bine, aproape că îl simt, vorba. Da, ce interesant. Da, eu cu euro-dolar nu e piața mea favorită, adică e simplu, nu am rezultatele pe care mi le doresc, de ce l-aș tranzacționa sau de ce l-aș forța, știi? Asta e logica pe care merg pentru mine. Da. Păi eu pe el m-am învățat, GBP mi se părea foarte așa de speriat că volatilitatea e mult mai mare. Și s-ar putea să fie mai bun din cauza asta, dar încă sunt învățat cu euro-dolar. Și time frame-ul încerc 10-12, dar fiind la muncă, câteodată pot, câteodată nu pot, în funcție de zi. De multe ori fix la 5 minute când trebuia să intru, aveam treabă, se întâmplă și apare frustrarea că și asta m-a ajutat de multe ori, între ghilimele, să pierd contul și așa mai departe, că intru capcana aia emoțională și fac prostul. Să zic așa. Înțeleg, da. Scuze că te întreb, vreau să adaug un lucru, iar state of mind-ul e foarte important. În trading, atâta timp cât te menții într-un state of mind, ce înseamnă asta? Starea ta de spirit și de minte să fie limpede, lucrurile merg foarte bine. La tine ce funcționează acum că ți-ai pus un goal în minte, ai mintea limpede, lucrurile merg, funcționează, se întâmplă cum îți dorești. În momentul în care începi să faci o greșeală, dacă nu știi cum să tratezi, intri în lanțul de greșeli. Intri și începi, mai faci una și începi să dai greșeli, să faci bench trading și arzi tot imediat. Dacă nu știi cum să te ții departe de aceste obiceiuri, imediat intri în ele. Adică începi și gata, le dai una după alta, pac. Nu știu dacă te-ai lovit vreodată de ceea ce menționezi. Da. Uite, de exemplu, chiar o chestie care am observat-o ieri și eram așa cumva mi se pare foarte interesant. Primul cont, adică înainte de primul payout, primul cont, l-am avut în minus undeva la 7000, da? 7%. Și de acolo am reușit să revin. O zi de concediu, de fapt am făcut schimb de tură, am fost acasă dimineața, am fost liniștit și am riscat. Pentru că am pus 2% și am lăsat să meargă RR 3 la 1, știi? Nu, da, 1 la 3. Da, 1 la 3, pardon, da. Și a mers. Am reușit să duc contul la break-even cu manevra respectivă. După care am început cu profitul, am fost mai atent. Al doilea cont l-am dus până la minus 9, până la minus 4, 96 de. Al treilea, 99 de. 1000 doar. Știi? S-a redus greșelile. Am înțeles. Înainte, primul found iară emoții, iar m-am lăsat în capcana respectivă și tot prostii făceam. Dar am reușit să mă calmez. Deci majoritatea, iar nu ajung la rezultate ce? Nu au informație corectă, nu au strategia pusă la punct, nu au statistica și nu-și dau timp să treacă prin proces. Adică au luat primul cont, nu au avut rezultate că au stat pe nu știu cât timp și gata, și-au pierdut încrederea, nu mai vor, nu le mai trebuie, salut. Și zic că tradingul nu funcționează, când nu are nicio legătură cu tradingul. Chestia asta e legătură cu el și cu psihologia pe care o are.
Exact, și cum ziceai înainte, și legat și de partea psihologică și unul din factorii care m-a ajutat în ultimul an, să devin profitabil, cred eu, auzeam foarte des, să ai bugetul ăla de urgență, să ai anumiți bani, Nu, eu băgam tot. Și asta până acum un an. Și de acum, în ultimul an, am făcut investiții în cripto. Am ajuns să am cu bani împrumutați, că credit, nu recomand, dar eu asum. Faptul că am avut alte investiții care știu că, indiferent că am avut o zi bună sau proastă în trading, acolo alea își vor face treaba în viitor, mi-a dat un confort psihic care cred că m-a ajutat enorm de mult. Pentru că până n-am făcut asta, n-am putut să stau liniștit uitându-mă la grafic. Sau nu eram mulțumit cu 500 de euro profit, de dolari, de Corect. ce-o fi. Îmi trebuia 5.000 pentru că am de recuperat. Așa nu mai. Acum stau mult mai liniștit. Și cred că contează foarte mult să ai echilibrul la prima dată, să-ți pui lucrurile în ordine, pe care să te pui să înveți serios și să dedici timpul și energia. Păi nu, asta e important și iar investiția cea mai importantă în trading și cea mai scumpă, după părerea mea, este investiția de timp. Și mulți nu știu să o facă cu cap, adică, cum să spun, încep să investească foarte mult timp fără să învețe nimic, adică înțelegi la ce mă refer, pun și bani și stres și timp mult și nu știu ce și nu o să ajunge nicăieri și alții își folosesc timpul foarte eficient și ajung relativ repede la rezultate, pentru că și-au pus acest time management foarte bine la punct. Bun, acum vreau să revenim la strategie. Deci, ca strategie, în momentul de față folosești exact ceea ce folosesc și eu, că ai zis că ai același trade ca și ieri. Folosim fix la fel sau ți-ai mai adaptat niște, nu știu, aspecte sau folosești alte confluențe în plus? Adaptarea vine din greșeli. Adică doar când mă hazardez și fac altceva, în rest, cumva tot aia încerc să fac. Deci să imit. Am învățat, mi se pare super ok, super utilă, statistică este o grămadă, că ai ocupat de asta. Am putut adică detaliile alea cu unde pui stop loss-ul, cât peste, ales muncă în spate, pe care dacă eu mă puneam să o fac singur, îmi lua un an sau doi, cu un job, cu așa mai departe, nu puteam să fac prea repede, îmi lua mult timp. Și atunci e foarte important că ai detaliile respective și da, încerc să fac în mare parte să aplic strategia ta. Ok. Și cum te înțelegi cu ea? Adică simți că este ceea ce trebuie pentru tine, simți că funcționează? Asta sunt curios, adică care ar fi feedback? În 2023 mai aveam momente când intram pe US30 după 5, după ce se deschidea New York și așa mai departe. Și efectiv observam chestia asta, cum US30 are obiceiul de a face un spike down și după aia venea cu trepte în sus, așa, urcări Fibonacci, poți să zici cum vrei. Și eram ceva la mijloc. Cumva trebuie să urmăresc chestia asta, trebuie să o învăț. Și după aia când am văzut-o la tine pe Instagram, am zis, bă, asta vreau să învăț, asta caut. Cumva înainte să-ți găsesc strategia, că am fost foarte hotărât. Cred că n-am fost niciodată așa hotărât să iau un curs sau să intru într-o comunitate aici fără glumă, pentru că cumva cu o jumătate de an înainte încercam să înțeleg fix asta. Și atunci când am văzut că aplici exact ce voiam eu să înțeleg, ok, asta e. Am și împrumutat bani, că nu dispuneam de bani. Am împrumutat bani și plăneam să-mi vând mașina ca să dau datoria înapoi și să rămână, desigur, dar așa, și n-am apucat că am avut accident. Dar ca norocul că am luat combinația, am luat fix banii cu care voiam să o vând. Că am fost lovit, știi? Dar efectiv am împrumutat bani și repede să iau cursul. Pentru că am fost foarte hotărât, foarte convins că asta caut, de asta încerc să înțeleg, asta vreau. Băi, ce tare, habar n-aveam povestea asta, foarte tare. Dar n-ai zis asta în apel când l-am avut, nu ne-ai povestit asta. N-am zis, nu prea, îmi vine acum. Da, tare. Uite, n-am apucat n-am stat să gândesc ce vreau să vorbim și n-am ce avut tare, foarte tare. Băi, mă bucur, lasă. Și asta iar noi n-am pregătit, deci discuția asta în sensul care eu vreau să înțeleg că e autentică și vreau să se transmită această autenticitate. Noi nu ne-am pregătit dinainte. Deci ți-am trimis ce discutăm, ți-am zis așa în mare ieri seară, am zis, hai să ne auzim, hai să o facem natural. Și așa a fost. Da, asta că am insistat eu, că mi-era frică să intru așa, gen, ok, și ce faci, ce vorbim. Cumva fix aia mea, să nu mă pierd, dacă nu mai știu să răspund la o întrebare simplă. Știi că există șansa că după să-mi pară rău, puteam zice mai bine de atât. Da, nu, mi se pare că e foarte, foarte bine și asta, cred că naturalețea câștigă cel mai mult în orice domeniu. Naturalețea și sinceritatea sunt cele mai bune. E un lucru pe care l-am apreciat la tine la ședințele de joi seara foarte, foarte mult, pentru că contează mult. Da, la ședințele live. Păi da, mereu,
Adică mi place să intru cu simplitate. Intrăm, discutăm, luăm analiza fundamentală, luăm pe știri, discutăm, iar mergem pe grafice, facem analiză pe tranzacții, discutăm, mai văzut mereu tranzacții pozitive, negative, vedem, împărtășim, poate să intervină oricine, să zică orice, poate să spună, băi, uite, am avut o serie de tranzacții pierzătoare, cum o fac, sau am avut câștigătoare, fac, adică niciodată mulți și am văzut în multe proiecte, se scoate de tot accentul de pe partea negativă. Trebuie să existe partea negativă. Așa funcționează lucrurile. Prin partea negativă ajunge la pozitivă. De-aia trebuie să fie toate experiențele, cum să zic, luate în considerare ca să învățăm din ele. Bine, nu-mi place când e pusă o parte negativă, dar fără o soluție, fără să se căuta o rezolvare. Știi că sunt oameni care pun doar partea, zic, mamă, gata, am pierdut, mă las, nu mai fac, nu mai nu știu ce. Nu e bună atitudinea asta. Ok, am greșit. Cum învăț să depășesc partea asta, să devin mai bun, să ajung la rezultate cu lucrul respectiv? Cum ai evoluat tu ca și om din 2018 până astăzi? Ce simți că s-a dezvoltat la tine? Foarte multe. Da? Sunt 7 ani. Da. Adică de la a nu avea nicio idee despre ce înseamnă economia, bugetări, a-ți bugeta banii, orice chestie de genul ăsta, creditele, cum se fac, care și dobânda, toate astea le-am învățat pentru că apare CPI. Ce e CPI? Te-a pus investirea, apare interest rates. Ce e aia? Te-a pus investirea. Adică domeniul ăsta m-a făcut să învăț efectiv cum funcționează lumea, între ghilimele, într-un mod în care nu-mi imaginam acum 10 ani, să zic. Trading-ul te învață foarte mult despre viața în care treci. Mi se pare că și dacă intri în domeniul ăsta și îl înveți, măi, n-ajungi la rezultate, nu știu, nu te-ai ținut, ți-a plăcut, n-ai ajuns la niciun rezultat, tot înveți o grămadă, că înveți despre tine, despre emoție. Personal am zis de mai multe ori chestia asta, că am băgat mulți bani și mai comenta lumea și așa de zis, bă, mie nu-mi pare rău și dacă nu o să fac bani în trading, pentru că chestiile pe care le știu acum, adică o să câștige în viață. Super ok. Da, exact. Adică știu să mă descurc cu banca, am învățat o grămadă de chestii să nu mai zic că ajută la interviuri. am avut mai multe interviuri la anumite firme pe care le-am luat și nu m-am dus că nu venea salariul, dar așa ușor te acceptă lumea în momentul în care știi să vorbești chestii de genul ăsta. Da, și vorbești de inflație, de produs intern brut, de toate lucrurile astea, cum funcționează banca centrală. Exact, pentru că cred că arată un fel de faptul că vrei să înveți. Arată angajatorului faptul că tu ești dispus să înveți, că tu înveți singur, că nu trebuie să te ia cu bâta după tine să-ți faci treaba și cred că ajută foarte mult chestia asta. Chiar ajută, foarte tare pusă în perspectiva. Până și la job te ajută trading-ul, știi, dacă e. Ce tare. Ai o rutină zilnică pe care o aplici în trading? Adică cum ar arăta, de exemplu, o zi din viața ta? Cum ți-o structurezi? Chiar o rutină exactă nu am, pentru că jobul și pentru că prietena mea are job și câteodată schimbă unul, câteodată schimbă doi și trăind în Cluj, în Florești, nu în Cluj, ea lucrând în Cluj, va trebui, când e de dimineață, trebuie să plecăm la 6 și un sfert ca să ajungă ea, să ajung și eu la muncă după aceea pe 8. Când nu e, pot să mă trezesc la 7 și, deci diferă și ora de trezire și ce pot să fac și ce nu pot să fac dimineața, dacă pot să mănânc sau așa mai departe. În mare încerc, am alarme, când e 10 și un sfert am o alarmă acolo ca să știu că pot să mă uit la piață. Încerc să văd ce s-a întâmplat peste noapte. De exemplu, azi dimineață m-am trezit cu picajul respectiv și am zis, ok, astăzi nu cred că o să tranzitez pentru că sigur s-a întâmplat ceva azi noapte. Da. Ceva de gen. Cu era în Israel, da. Da, exact. Și că știi, n-am apucat să văd, dar dacă te uiți la grafic, te prinzi că sunt știri în lume. Da, îți dai seama. Spune foarte mult. Da. Și încerc să combin cumva locul de muncă cu trading-ul, pentru că îl fac de acord. În mare parte, intrările mele de la locul de muncă. Și atunci nu pot să zic că am o rutină exactă. Că de ce tare! Nu știam chestia asta, ok? Deci tu combini locul de muncă și cu trading-ul, adică reușești să execuți și de acolo. Da, păi eu am un job, încă nu mi-a dat demisia. Și nici nu să nu faci. Să nu faci, să zic de ce. Mereu trebuie să, indiferent că începi să crești în ce mai mult, să faci 5, 6, 7 mii de dolari pe lună în trading, crede-mă că nu merită. Și zic de ce, pentru că jobul îți ține mintea relaxată. Ai venit orice ar fi. Ok, că poate zic că pornești încă un business în paralel, că a început să genereze trading-ul venit și ai luat niște investiții și mai pornești un business. Ok, lași jobul când faci bani și din business-ul ăla. Ca să ai mereu pe lângă trading ceva, este regulă. Regulă mereu trebuie să ai asta așa. Exact, dar nu se pune problema încă, nu-i vorba, adică eu am credite acum și de nevoi personale și de imobiliar, nu există, sunt nicio formă până nu sunt plătite, nu-mi dau demisia.
Mi-ai spus nu am asta avut. înainte, nu știu dacă pe filmare discutasem. Mi-ai zis că acum stai într-un apartament și că l-ai cumpărat, ai vrut să-l cumperi, să-l achizi. Da, l-am cumpărat în 2022, credit imobiliar și dacă nu e achitat, nu dau demisia, e clar. Adică ori Evident. fac bani, dacă sunt capabil să fac bani în Bravo. trading, da sume mari, nu trebuie să-mi dau demisia să ajung în punctul ăla. Le Corect. fac, mi-am achitat toate, după aceea următorul pas. Și cea mai bună metodă e pe ăsta să-l achizi, după părerea mea, exact cum ai zis, într-un salariu fix, iar profitul din trading constant pleacă către scalare de conturi, către exact ce ai zis, cripto, către acțiuni, către diferite zone care să-și genereze cu leverage-ul și mai mult. Aia ar trebui să... Asta e exact ce am aplicat eu. Exact strategia pe care am aplicat-o și am mers excelent. Excelent pe termen lung. Păi Dar- vreau să-i întorc în piață cum a venit. Nu m-am pus să rambursez doar de dragul de a plăti creditul. Adică nu vreau să fac, să zic așa, 3.000 de euro pe lună și tot timpul îi pun acolo. Până la un moment dat se va opri. Pentru că nu scalezi, nu crești, ai ideea. Tu acum trebuie să construiești nu ai leverage-ul, cum. să faci mai mult. Aia este ideal Exact. pentru tine și o să reușești. Adică mi se pare că la mindset stai foarte bine și o să te ajute foarte mult lucrul ăsta. Pentru că o să câștigi și care e chestia, încrederea de sine în trading e foarte important. Adică pe mine m-a ajutat mult încrederea având mentor fizic. Prima l-am avut în online, dar al doilea fiind fizic. Pentru mine a contat mult de tot, pentru că având un om care face asta, are quant trader, antrenează toată zona asta, dai seama că eu știam concret cum funcționează, vedeam discuții între ei telefonice, vedeam cum funcționează lucrurile, vedeam profituri, vedeam, adică tot era palpabil în fața mea. Te întrerup puțin de la videoclip. În cazul în care vrei să lucrăm împreună și vrei să avem o potențială colaborare, vei găsi primul link din descriere, varianta de a programa un apel complet gratuit. Te vei auzi ori cu mine, ori cu membri din echipa mea în care discutăm și vedem concret care sunt variantele de colaborare și dacă putem să facem acest lucru să se întâmple și pentru tine. Vreau să intrați cât mai sincer, cât mai degajați, să putem purta o discuție și să vedem dacă ajungem până la acel punct. Deci poți să-i pui acum pauză la acest videoclip, poți să programezi ședința în care să ne vedem, să nu uiți să-ți notezi data și ora exactă și poți reveni după la acest videoclip și ne vedem și la întâlnire pentru a discuta o potențială colaborare. Văzând toate lucrurile astea, evident că prinzi o încredere imensă și pentru mine n-a existat niciodată, după momentul ăla, întrebarea de oare funcționează trading-ul, oare se fac profituri, n-a mai existat chestia asta în mintea mea niciodată și asta mi-a lăsat spațiu pentru evoluție. Mulți se pierd ce fac, încep și își pun întrebarea, băi, dar merge, dar nu merge, da, așa. Și pierd, stau acolo într-un cer de ăsta în care se întreabă, merge, nu merge, faci. Și acolo rămâne, pentru că nu are încredere. 100% în asta. Și tu acum asta îți construiești și îți construiești încrederea. Ceea ce asta este foarte mult prin rezultatele care o să fie din ce în ce mai bune. Corect, și cum ziceam înainte, la încrederea asta ai contribuit cu faptul că ai avut statistică, ai avut condițiile, ai avut, știi, pentru că eu încercam să învăț, practic, în piață cum merg astea, dar am încercat să-mi fac strategii, dar aveam tot timpul dubiul ăsta. Bă, da, merge, chiar merge, pentru că nu-i testată suficient, nu, așa, preluând-o de la cineva, dacă crezi, dacă ai încredere în omul ăla, că dacă nu, clar nu, atunci da, și am încredere în tine. Adică eu... Păi da, nu e numai de încredere, nici nu trebuie să ai încredere în mine. Adică poate până începem să lucrăm, dar după ce ai luat statistica, ai luat strategia, ai pus-o tu, că nu trebuie să mă crezi, nu mă mai crede. Du-te și pune strategia și testează-o matematic și ia-o la rând, o să vezi că generează profit. Adică nu e că, poate cum ai zis tu, e la început de încredere, știi, până ai strategia. Că după dacă o ai deja nu mai trebuie să mai încredere în mine. Că pui și o să testezi și o să vezi acolo dacă merge sau nu. Dar te înțeleg, așa e. Așa e. Și asta, încrederea, oricum cea mult tu singur o să câștigi, prin tine, prin rezultat. Adică îți vezi rezultatul, ai încrederea. De acolo câștigi foarte, foarte mult. Acum voiam să te mai întreb, care a fost lucru pe care ți l-ai fi spus dacă ar fi să o iei de la zero? Acum, să fii tu din 2018 și vrei să-ți spui un lucru, să ai ocazia să vorbești cu tine un minut, ca să te ajute în evoluția ta. Ce ți-ai fi spus concret? Poate un sfat anume, un lucru, nu știu, care să te ajute în proces. Să las visele mărețe, să mă pun pe treabă serioasă. Adică nu să-mi imaginez Lamborghini în al treia zi de trading. Să o fac cum trebuie și să am încredere în mine, probabil. Ok, deci asta, încredere în tine mai mare. Și eu, să știi că și eu dacă mi-aș fi spus, tot asta mi-aș fi spus. Încredere în tine, dar ai încredere. Că și mie mi-era frică, am ceva nou, ceva... Credere. Ai perfecte dreptate, că nu pot să mint. Mi-a crescut încrederea în mine incredibil de mult în ultima lună. Chiar ce anul trecut, ajungând la primul payout și nu numai, adică undeva la început de 2024 chiar am zis că la mea debită la un moment dat că eu o să fac bani din trading. M-am prins. Chiar o să fac, nu știu cât îmi ia, dar o să o fac. Știi? Am început să am încrederea, pentru că în momentul în care înțelegi piața, îți dai seama că e vorba doar de câtă muncă depui tu
și cât de serios ești, că e imposibil să nu-ți iasă. Așa Atunci, este. asta mai era variabila. Cât îți de dispus să fac chestia asta, nu că dacă sau parcă sau... Nu, aia e că atâta de ce zic din start. Și dacă sunt persoane care ne urmăresc și își pun mereu întrebarea asta, oare o să fac bani din trading, oare funcționează? Nu o să faci. Îți zic de pe acum. Dacă tu îți pui întrebări, ca în orice alt domeniu, nu funcționează. Oamenii care au rezultate și fac performanță nu își pun întrebările astea. Oare o să fac... Iar luăm exemplu fotbaliștii, simplu. Crezi că Ronaldo sau Messi sau ăștia și-au pus întrebarea, bă, oare eu o să fac bine? Ei au avut încredere în ei, dar nu mai puteau și ce? Ca să ajungi orice domeniu trebuie să ai o mare încredere în ceea ce faci. Încredere și pasiune, iar trebuie să-ți placă. Că dacă nu-ți place domeniul, n-ai cum să faci performanță în el. Chiar știu că este un video pe internet vechi cu Ronaldo la Manchester United și era ceva interviu și mai era și Rio Ferdinand parcă și chiar întreba cineva pe Rio Ferdinand care e cel mai bun jucător din lume și era acolo în plus cumva și eu. Sau era ceva cal de premie, dar el încă nu era. Ce tare! Era primul balon, deci chiar e chestia asta chiar adevărată. Mindset, dar manifest, eu în jurul meu am diferiți oameni. Am oameni pe care aud și zic, păi nu știu dacă o să reușesc cu ce fac, nu știu, și ghiși ce? N-au știut și nici n-au reușit. Și am oameni pe care, băi, vin la mine și spurare și eu o să fac asta, o să reușesc asta, ajung acolo, am planificat, am poziționat tot și ghișele iese perfect tot, pentru că au mindset-ul. Oarecum are logică, adică dacă bă, oare o să trec strada, nu o să trec strada? Nu mă, eu trec strada. Păi te-ai pus și ai trecut-o. Dacă ești în dubii, nici măcar nu faci pașii. Nu faci primul pas spre a trece strada. Corect. Adică nu o să o treci stând pe partea cealaltă. Corect. Nu? Niciodată. Corect. Primul lucru, o să te decizi că o faci. După aceea urmează și pași. Crezi în îmbogățire rapidă? Ce zice? Există acest termen, îmbogățire rapidă? Îl susții? Crezi că există? Nu, adică noroc, da, la loto și așa mai departe, dar efectiv să faci din piatră să iacă un imperiu în 2 săptămâni, nu. Nu. Îți trebuie timp, îți trebuie muncă, îți trebuie răbdare, informații. 100% de acord cu tine. 100% de acord. Și încă un lucru pe care pot să zic este că nu vei clădi un imperiu doar cu o singură activitate, fără să vrei să te diversifici. Este clar. Adică mulți vin la mine, văzusem un comentariu, mă certa ceva rare, da, de ce ai luat nu știu ce, dacă nu ai luat doar cu bani din trading? Păi stai puțin. Tradingul vine, este o rampă de lansare incredibilă, dar tu trebuie să te diversifici, că dacă tu doar ai scos banii și spargi pe șampanii în club, degeaba faci tu bani în trading. Salut! Tu trebuie să diversifici, să construiești, să faci și în momentul în care ți acumulezi și strângi și diversifici, atunci încep să vină surse și să se construiască siguranță și multe alte lucruri pe lângă. Deci nu o să faci niciodată performanță doar cu imobiliare sau doar cu asta, nu, diversifici, de-aia aveți și trading, aveți și investiții pe terenul și alte zone în care să-ți împarți veniturile și să construiești. Ai o lună slabă în trading, nu este nicio problemă, performează bine aia și aia. Nu-ți merge aia și aia, pentru că e o problemă că performează tradingul luna asta. Și așa îți faci un cumul ca un coș. Și asta este realitatea, adică așa funcționează. Nu, Da, practic, trading e locul în care tu faci bani, după care îi pui să muncească și ei, nu exact. Exact, nu e locul în care te apuci, faci 1.000.000 de euro într-o lună și îi spargi și faci infinit și asta e realitatea. Că ajungi la un nivel foarte mare în care lucrezi pe nu știu ce capital, da, cred că poți acolo, dar acolo nu ajungi peste noapte. Deci nu mai vorba de îmbogățire. Acolo ajungi cu studii, cu practică, cu testare, trebuie să știi backtesting, automatizat, multe chestii, adică nu e simplu. Dar împărtășesc aceeași perspectivă. Nu există, după părerea mea, îmbogățire rapidă, e doar noroc, exact ce ai zis tu. Ai zis foarte bine, e noroc. Și problema și care e că la îmbogățirea rapidă, sărăcia rapidă vine după îmbogățirea rapidă. Exact, foarte mult. Că nu ai făcut tu banii. Am observat asta pe pielea mea, pentru că nu neapărat în prezent, dar există chestia aia, că nu-ți ajung bani, nu știu ce, și ai o lună în care faci ceva pe lângă, nu contează ce, și ai făcut de 3 ori salariul. Da. Dar de 3 ori și cheltuielile. Stai un pic ce se întâmplă. Adică indiferent cât câștigi, dacă nu-i controlezi, îi pierde. Da, așa și recunosc că doar de vreun, nu știu dacă e trecut un an sau nu, cred că e aproape un an, îmi monitorizez veniturile și cheltuielile. Știi? Deci, foarte. Practic, de când am început să fac toate chestiile care trebuie să le fac în mod normal, am început și să devin profitabil. Inclusiv chestia asta cu știi câți bani îți intră în fiecare lună și cât îți iasă. Pentru că, sincer, am fost o surpriză. Da, că cheltuieli de care tu nici nu le în calcul și vede că îți duc o grămadă de bani acolo. Corect? Da, și inclusiv la venituri. Pentru că aveam câteodată impresia că nu câștig atât de mult. Știi, în salariul net din contract, dar câteodată le fac ceva pe lângă. Știi? Corect. Când tragi linie la final lunii, ești, uite, eu am câștigat atâta și nu am nimic în buzunar? Da. Adică, serios? Uite, eu am prieteni în jurul meu acum cu care mai discut tot felul de sfere. Am 2 în minte, 2 prieteni care fac între 30 și 40.000 de euro pe lună. Asta e profit.
Și la final de lună mereu sunt pe minus. Mă refer pe minus pe contul personal. Deci rad toți banii. Cum le vine un ban în plus, mai găsesc variante de a cheltui. Și ei mereu îmi spun la fiecare final de lună, bă, cât de idiot sunt, că am făcut de mulți bani și îi cheltui non-stop pe mâncare super scumpă, pe lifestyle, nu știu ce. Și îmi spun mereu, gata, de luna asta mă schimb, nu mai fac așa, nu mă. Și ghiși ce, luna viitoare, aceeași discuție se repetă la final. Îmi zice, bă, nu pot să cred. Da, unii, indiferent de câți bani ar face, dacă nu ești super bine educat financiar și pregătit și așa, mereu să ai pe minus. Deci nu contează că faci 1000, că faci 5000, că faci 10.000, că faci 40.000. Se pot duce foarte ușor. Știi, cu cât îți crești lifestyle-ul și îți pui cheltuieli, cu atât acești bani se duc mai repede. Încă o întrebare, și este ultima care vom închide astăzi, pentru că deja ți-am luat o oră din timpul tău valoros și eu zic că am acoperit multe. Nu știu dacă ai simțit că a trecut ora asta, acum mi-am dat seama. Da, acum mi-am dat seama. Există, după părerea ta, trader profitabil? Este un subiect foarte amuzant. Îl aud de foarte multe ori că nu există, domne, nu există. Există. 100% există. Adică dacă ciobanul a ajuns trader profitabil, există trader profitabil. Există cu Da, siguranță. nu, e vorba de muncă, disciplină, dorință. Practic în orice domeniu am auzit undeva chestia asta, că cât de mult îți dorești să faci acel lucru, indiferent că e trading sau ce-ar fi. Foarte mult. Bun. Ce-ți place în prezent să faci mai mult? Să fumezi, un exemplu, da? Ești dispus să renunți un an la fumat pentru a ajunge acolo? Aici, ăsta e pragul pe care trebuie să-l treci, indiferent care nu fumatul sau oricare ar fi activitățile respective, ca să ajungi unde vrei. Pentru că toți ne dorim un Lamborghini, nu? Toată lumea nu zice nu. Dar faci ceva în privința aia. Sau o casă, nu contează ce, am dat un exemplu așa numai. Toți vrem succesul ăla, dar faci ceva în privința Știi aia. cât de greu e să ajungi în punctul ăla. Că eu cunosc bine, eu sunt conjurat de persoane care au construit de la zero. Am foarte puțini oameni, nu știu, cu bani în familie care sunt în jurul meu. Și am prieteni care la vârste tinere, 21, 22, 23, 24 de ani, au tot felul de supercar, tot felul de chestii. Și știu cum e viața lor în spate. Și nu e simplu, e foarte complicat. Și trebuie să faci exact cum ai zis tu, niște sacrificii. Nu se văd, ele par frumoase, dar nu e așa ușor, precum pare. Și aici e un lucru de sacrifici. Sacrifici niște lucruri și cea mai frumos în viață cred că este echilibrul. Adică să găsești o îmbinare între bani, familie, dragoste, tot ce pasiune, să fie toate echilibrate. Am observat că la oamenii cu foarte mulți bani și foarte lipsește ceva din ele și se simte în ei golul. Adică au bani, dar poate n-au familie deloc. E zero partea de familie. Sau au bani și au poate și familie, dar iubire deloc și pasiune pentru ceea ce fac. Rar găsești oameni care să aibă totul echilibrat. Adică să aibă toate aceste lucruri și că aia e bogăția adevărată. Când ai câte un pic din toate. Știi? Cât să se ajungă din toate. Și să nu fii nevoit să sacrifici nimic, practic. Exact. Aia cred eu că este punctul ideal. Mi-a venit acum o întrebare în minte și aș vrea să te întreb sincer iar lucrul ăsta așa de final, dar scurt, nu aș vrea să intru în detalii. Cum a fost colaborarea noastră? Adică ai considerat-o ceva de valoare și te întreb iar sincer, deci nu trebuie să zici de dragul ceva, adică chiar mă interesează o părere sinceră și nu te-am întrebat dinainte, nu ți-am pregătit de chestia asta ca să pară că, nu știu, chiar sunt curios sincer de o părere. Deci chiar mi-a plăcut, unul la mână, faptul că am avut un mentor super ok, un om căruia puteam să pun orice întrebare oricând, adică și îmi răspundea, nu secunda aia normal, îmi va răspunde. Faptul că aveam ședințe săptămânale, faptul că a fost structurat, cum am zis mai înainte, cu săptămâna nu face aia, adică tu practic, sau cursul ajută omul să se autodisciplineze cumva, îi dă primele indicații sau ceva de genul ăsta. Adică o conta mult pentru că eu nu sunt cel mai disciplinat om, adică departe de a fi unde aș vrea să fiu pe partea asta și m-a ajutat chestia asta, faptul că mi-era impus, între ghilimele, ca în săptămâna aia să fac aia, în săptămâna aia să fac aia și așa mai departe. Conta foarte mult. Informație foarte calitativă, așa mi se pare, și oricum oferi, nu știu, 80-90% oferi internet, pe rețele de socializare, adică cine e muncitor și așa mai departe, poate să o facă strict în Instagram, YouTube. Exact, asta mai e încă o chestie. Eu de la început am început cu... Eu niciodată... Eu mă gândeam că o să fac totul full gratuit. Adică mă gândeam că mă apuc așa doar din pasiune. Cu timpul mi-am dat seama că dacă vrei să dezvolți ceva foarte mare, e imposibil, pentru că îți trebuie bugete ca să poți să ai echipă, oameni. Lumea nu-și dă seama că eu investesc foarte mult în ceea ce generează, că singura sursă de venit a
partea de online momentan ce puțin e partea de asta, program care este lucru 1 la 1, suport, etc., etc. Și nu-și dau seama că mulți din banii aia se duc în echipă, oameni, plătit oameni, trăinuit oameni, antrenat ca să construiești mai mult, să dezvolți proiectul. Asta funcționează foarte mult pe baza acestor lucruri. Și impactul e foarte greu să-l generezi doar prin gratuit. Se poate dacă ai sponsor, n-am sponsori acum, dar se poate dacă ai pe cineva să în spate. De ce? Pentru că oamenii, greu să găsești oameni care sunt gratis să muncească pentru a dezvolta, știi? Corect. E foarte, foarte greu lucrul ăsta. Și oricum, omul dacă nu plătește ceva nu apreciază cu adevărat. Adică am ajuns la concluzia aia, mai de mult nu credeam în asta, dar eu pot oferi oricui informații gratis, mă bagă nimeni în seamă. Decât dacă am ajuns într-un anumit punct. Adică exact. mine acum mă bagă nimeni în seamă, pentru că am în continuare un serviciu, nu contează câte informații am adunat eu și cât o împărtășesc gratis, nu mă bagă nimeni în seamă. Am trecut fix pe aceeași lucru. Normal. Fix la fel am păpățit și ăsta, liniștit, fix la fel. E normal într-un fel, nu trebuie să crezi pe oricine, dar poți să verifici tu informația respectivă. Dar oricum, e ok să plătească lumea un serviciu. Tot ce dacă e de calitate. Da. Știi care e chestia? Că problema de ce o imagine așa neagră pe social media, că dacă te uiți, industria de trading are o imagine ciudățică. De ce se întâmplă asta? Păcănere. De fapt, și nu mai păcănere, dar și de la oameni se întâmplă asta. Pentru că sunt mulți oameni care profită, fiind o zonă financiară, profită de, cum să zic, de naivitatea multor persoane și de necunoștință și păcălesc cu tot felul de camere, nu știu care, de semnale, nu știu ce secret de intri, 99% rată de câștig între acolo și pe aceea problema e că oamenii au impresia că toți sunt așa. Nu e adevărat, nu toți sunt așa, nu trebuie să generalizezi. Studiază omul înainte să-ți dai o părere. Dar una peste alta, îți mulțumesc, Bogdan, pentru tot. Adică am însemnat foarte mult. Discuția asta pentru mine mi-a dat o super energie și eu sper că a fost de folos și pentru persoanele care au urmărit-o. Și așteptăm feedback în comentarii, părerile oamenilor, dacă a fost de folos discuția. Poate pe viitor, Bogdan, cu cât evoluezi, venim și facem și unul fizic de la Trading Floor, o discuție pe viitor, te aștept aici. Mai așteptăm cât? 2 payout-uri. După 2 payout-uri mai vii pe la noi. Da, așa am zis că vreau măcar al 3 sau al 4-lea consecutiv ca să am așa un fel de... Să am un motiv să vorbești. Nu, că ești modest, dar să știi că se simte că ai ajuns într-un state of mind foarte aproape de consistency și asta mă bucură. Încă nu e simplu să ajungi la el, ține-te treabă în continuare, încredere în ceea ce faci și iar să știi și spun asta tuturor, perioada în care mai treci în pierderi nu o să dispară, adică o să mai ai o lună pe minus și să știi oricine, toată lumea are astea. Obișnuiți-vă de la început cu gândul că o să existe, treceți prin ele pas cu pas, nu faceți raj, nu grăbiți cu tranzacții multe, revenge trading și așa mai departe, luați-o treptat, luați-o încet și o să vedeți cum ok, o să vină o lună cu minus 2, minus 3%, stai liniștit că următoarele lună o recuperezi, dacă te pui atent și nu grăbești lucrurile. Îți mulțumesc încă o dată pentru timpul tău și cred că cu toții suntem recunoscători pentru acesta și ne mai vedem și la viitoare discuții cu siguranță. Mulțumesc frumos, sper din suflet. Și ca de final, în cazul în care ești un trader cu experiență, ai rezultate bune și constant profitabil, poți să-mi lași un mail pe tradinginstituțional.ro@gmail.com cu rezultatele tale și putem face genul ăsta de clip împreună ca să aducem cât mai multă valoare pentru toată lumea. Nu uitați de un feedback în comentarii, apreciez foarte mult susținerea voastră și în cazul în care sunteți interesați de un broker serios pentru zona de investiții pe termen lung, ETF-uri și așa mai departe, îi recomand pe cei de la XTB care sunt și partenerii mei, sunt foarte serioși, broker reglementar la nivel european, au toate licențierile, comision zero pe foarte multe operațiuni. Repet, sunt foarte serios și recomand, o să las un link în descriere pentru aceștia. Cam asta ar fi, vă mulțumesc pentru atenția acordată.